Bun venit, dragilor și dragilor! Astăzi vom vorbi despre preseturi și cum vom putea salva mai multe preseturi ca să ne facă viața mai ușoară în programul nostru. Dar înainte de asta vreau să vă dau câteva indicii despre executoare. Noi am salvat o secvență pe un executor unde avem două fadere, unul de speed și unul de master. Bun, eu dacă vreau să șterg acest executor, această secvență de pe executor, noi am șters doar secvența de pe executor, pentru că noi, dacă mergem în sequence sheet, secvența noastră ne va rămâne salvată. Da? Bun. Deci să nu vă fie frică dacă ștergeți ceva de aici din playback de pe executoare, ea nu va fi ștearsă și din sequence sheet, din sequence pool, până nu-i dați pur și simplu delete la secvență. Ori de aici, ori dacă nu, din commander, delete sequence 2 în cazul nostru, please. Și atunci secvența noastră a fost ștearsă complet. Dar dacă voi dați doar delete de pe executor, de pe fadere, ea nu va fi ștearsă complet. Până nu-i dați automat delete de aici din sequence pool. Bun, acum, ca să trecem mai departe la preseturi, ștergem sequence sheet-ul, ștergem această pagină de special dialog și vom crea un alt pool pentru preseturi. Și anume, primul va fi dimmer, al doilea va fi de position și ce ne mai trebuie pe parcurs? Gobo, culori, beam, unde avem irisul și, bineînțeles, avem focusul. Diferența între focus și iris o vom vedea imediat. Dar cele mai folositoare sunt acestea, care le veți folosi de cele mai multe ori. Bun, să spunem că selectăm MacViper-ul. Înainte de asta va trebui să ștergem tot. Clear, clear, clear. Selectăm MacViper, îi dăm o intensitate de 100%, adică at, și automat vedem în dimmer că și-a ocupat locul de 100%, vedem că sunt aprinse și atunci îi putem da ori store de aici, ori mergem în commander, dăm store și dăm dimmer. Dar avem o mică problemă. Dacă eu am dat store la acest grup de lumini MacViper și am dat store automat, ea va lua valoarea de selective. Aici vedem în dreapta sus că avem selective. Adică ne-a pus valoarea intensității doar la grupul acesta de lumini pe MacViper. Dar fiind o intensitate generală, de obicei luminile, cel puțin de brand, care le cumpărați, toate vor avea aceiași parametri, vor fi construite sub aceiași parametri. Dacă veți cumpăra lumini chinezești, atunci nu veți putea salva ca și universal această presetare. Și atunci va trebui să-i dați selective. Dar haideți să vedem despre ce este vorba. Deci acum eu am selectat MacViper, am dat o intensitate de 100% și am salvat-o. Ok, ea mi s-a salvat ca și intensitate maximă, dar este selectivă. Eu nu vreau sub formă selectivă, ci vreau sub formă universală. Și atunci, haideți să vedem diferența. Selectăm, mai întâi haideți să ștergem tot, clear, clear, clear. Selectăm luminile noastre, MacViper, și dăm intensitate at, adică 100%, închidem și înainte să-i dăm save, pur și simplu mergem înapoi în commander, ținem apăsat pe store și aici ne va spune cum vrei să salvezi acest preset. Și noi vom spune sub formă de universal. Universal înseamnă că toate luminile, majoritatea tipurilor de lumini sub un brand, ele vor fi salvate sub această intensitate. Și atunci închidem chestia asta, îi dăm save și vedem diferența. Aici avem salvat ca și unitate de selective și aici ca și universal. Haideți să ștergem tot și să vedem diferența. Eu, dacă selectez MacViper, mi se vor aprinde, mi se vor sublinia aceste câmpuri, aceste pooluri de dimmer cu intensitate maximă la 100% și mi se vor sublinia amândouă. De ce? Pentru că una este selectivă pentru că este același grup și una universală care va conține orice altă lumină care va fi salvată în prealabil. Ștergem tot
Haideți să mergem în Commander, clear, clear, clear și să selectăm un alt tip de lumini. Dacă eu îi dau să selectez Force, aici vedem că s-a schimbat interpretarea. Adică eu nu mai pot selecta intensitatea maximă acestui pool care a fost salvat sub modalitate selective. Eu dacă îi dau pe el, ele nu mi se vor aprinde. Dar în schimb, dacă voi selecta acesta sub salvare universal, ele mi se vor aprinde. Înțelegeți care e diferența? Deci cel mai bine pentru preseturile universale, gen dimmer, gen culori, atunci putem să salvăm sub valoare universal. Sau, dacă poziționăm luminile în aceeași poziție, de exemplu cum sunt, haideți să ștergem tot, dacă luminile noastre Mag Viper sunt poziționate în felul ăsta și avem alt rând de lumini care sunt poziționate la fel, atunci voi putea da store sub formă de universal și atunci toate presetările noastre, că sunt poziții, că sunt culori, că sunt focus de 0%, cât mai înguste sau wide, cât mai răsfirate, atunci vom putea beneficia printr-un simplu store de mai multe tipologii de lumini. Bun, acum vom șterge acest preset pentru că nu ne trebuie acest preset de selective. Pentru că nu vrem să ne umplem preseturile de dimmer cu toate tipologiile de lumini. Pur și simplu vrem să avem doar 2, 3, 4 maxim, depinde de intensitățile care avem nevoie. Eu de obicei salvez full, 50% intensitate și 0, complet stinse. Bun, acum eu dacă vreau să șterg această intensitate, ori merg în Commander, Delete și selectez pool-ul de dimmer, el mi se va șterge. Dar dacă îi dau Oops sau Undo, el îmi va reapărea. Mai este o posibilitate de a șterge. De exemplu, de ce sunt atâtea de multe posibilități de a șterge? Pentru că de multe ori nu toată lumea vom avea on PC software-ul. Mulți dintre voi veți opera pe o consolă normală și atunci veți avea acest Commander la îndemână, sub formă de butoane. A doua modalitate de a șterge, pur și simplu, este prin drag, delete și ni se va șterge acest preset de dimmer. Bun, ca să-l mutăm, de exemplu, vreau ca această valoare să rămână pe prima poziție, îi voi da move și îl voi muta pe prima poziție. Dacă, de exemplu, vreau să îl mut printr-o altă modalitate mai simplă, dacă aș avea la îndemână consola, merg în Commander, care va fi sub ochii noștri și pur și simplu îi dăm Move, selectăm ce vrem să-i dăm Move, ce vrem să mutăm și selectăm a doua poziție. Bun, acum am zis că am selectat Mag Viper-ul, dăm intensitate maximă, apoi vrem să-i dăm intensitate 50 și dăm Add 50 please, vedem că intensitatea ni s-a diminuat, îi dăm Store și această valoare ni s-a selectat. Dar aici vedem problema din nou care era la început. Pentru că eu dacă acum vreau să-mi selectez și Force, Chauvet to Force și vreau să-i dau intensitate 50, nu mi-l va lua. Pentru că n-a fost salvat sub modalitate universal. El a fost salvat sub modalitate selectivă și atunci eu dacă selectez Mag Viper, doar Mag Viper-ul mi le va lua. Și atunci, clear, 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 ca să înțelegem mai bine, Mag Viper at 100, Mag Viper at 50. It's ok. Dacă îi dau clear, clear, clear și selectez Chauvet, vreau să-i dau 50%, nu mi-l va lua. Bun. Și atunci, ce putem face? Putem să o actualizăm, să actualizăm acest preset. Cum facem chestia asta? Mergem în orice lumină dintre ele, selectăm, îi dăm add sau add 50, please, vedem în dimmer că avem 50% și apoi, ținând apăsat pe store, ni se va deschide din nou jucărica. Și atunci mergem și selectăm din selective, mergem în universal și vom salva save preferences. Dăm X și atunci când vom salva următorul pool, el ne va întreba ce vrei să faci, pentru că este deja existent ceva de desubt. Vrei să îl
rescriem complet, vrei să adăugăm, ce vrei să facem? Cel mai bine este să-l rescriem complet sau pur și simplu să-l ștergem ca să fim și mai siguri, ștergem tot commanderul ca să fim 100% siguri, selectăm luminile noastre, îi dăm intensitate at 50, please, avem intensitate 50, store, ținem apăsat pe store, vedem că a rămas universal selectat, bun, și atunci de aici încolo, orice vom salva de acum încolo, orice vom da store de acum încolo, ele vor fi salvate sub formă de universal. Bun, acum, pentru moment, vom salva toate chestiile care țin de universal, adică dimmer, culori, iris și focus. Haideți să vedem despre ce e vorba. Selectăm din nou un grup de lumini, îi dăm at 0, please, store și salvăm și al treilea pool de dimmer. Acum, ca să le redenumim, putem să-i dăm label sau, ca să vă obișnuiesc cu chestia, îi dăm assign. Assign, în comandă ni se schimbă sub formă de label și putem să redenumim oricare din pool-urile noastre. Haideți să redenumim cel de 0 intensitate la 100. Și atunci îi punem at 0, please. După aia îi dăm assign, adică label și mergem asta pe full, scriem full și apoi redenumim cel din mijloc, îi dăm doar label direct și scriem at 50, please sau enter. Enter este egal cu please. Bun. Acum, noi orice, haideți să ștergem, orice lumină am luat, că iau Mag Viper, ele îmi vor lua intensitățile care le-am salvat sub formă universală. Îi dau clear, luăm force profile, vedem că ne va lua intensitățile care le-am salvat. Deci este de ajuns să salvăm o singură dată și noi dacă avem 10 grupuri de lumini, 50 de grupuri de lumini, ele ne vor lua aceste intensități by default. Clear și mergem să selectăm culori. Aici vedem că ne pâlpâie cu verde pentru că a intrat în edit mode. Eu dacă intru în edit mode și nu sunt atent, ea îmi va pâlpâi până nu-i dau ESC. Trebuie să-i dau pentru că mi-a apărut update, edit și care îmi pâlpâie editul. Când îți pâlpâie editul înseamnă că un pool este sau un queue sau o secvență este sub formă de edit mode. Și atunci trebuie să-i dăm clear, ESC, de 3 ori ESC. Și atunci am ieșit din orice modalitate de editare. Pentru că noi dacă am fi fost în modalitate de editare și am începe să programăm, atunci el va da referință tot acelui pool. Nu vrem chestia asta. Noi vrem totdeauna când creăm ceva să fie programul nostru clear. Bun, selectăm Arcviper-ul de jos, îi dăm intensitate full și vom merge în culori. Ca să selectăm culorile, aici avem încă puțin spațiu pentru culori și atunci mergem și selectăm Special Dialog din Common. Avem aici Special Dialog-ul sub formă de triunghi, sub formă de paletă de culori sau sub formă de book. Sub formă de book, haideți să vedem fereastră mai mare, care este diferența. Dăm Special Dialog, îi dăm un book și aici vedem că avem mai multe culori. AMA Lighting care sunt salvate by default de companie. Adică majoritatea luminilor sub un brand vor construi luminile și vor da parametrii care vor ocupa canalele DMX sub aceste culori. Dacă eu voi cumpăra o lumină chineziască și eu voi selecta de aici, de exemplu, verde, ea poate să-mi dea galben sau roșu sau alb. În schimb, o lumină sub un brand, cât de cât recunoscut, ele vor respecta acești parametri. Apoi, de desubt, avem alte palete de culori care sunt, din nou, predefinite și, de obicei, toate luminile sub un brand, noi dacă dăm click pe una din aceste culori, ele îmi vor răspunde, îmi vor da exact aceeași culoare care este în această paletă. De obicei, folosesc doar AMA Lighting pentru că este cea mai fiabilă. Și acum vreau roșu, dar înainte să mă duc înapoi în playback unde am salvat noi toate minunile, care nu le-am salvat, bineînțeles, va trebui să le resalvăm. Eroarea mea, eroarea voastră.
De fiecare dată se va întâmpla chestia asta când creați un nou view, mai ales la început. De ce am lăsat să se întâmple chestia asta? Pentru că asta vi se va întâmpla și vouă și cel mai bine să se întâmple și cu mine și atunci vedem cum putem rezolva această problemă. Bun, noi acum în Sequence Sheet putem să ștergem Sequence Sheet-ul și Special Dialog-ul și să adăugăm celelalte preseturi și apoi să le salvăm sub o nouă fereastră. De ce am lăsat Sequence Sheet-ul? Pentru că am deja aici secvențele, vom adăuga și grupurile și apoi vom adăuga restul de preseturi și atunci vom salva toată această pagină sub o altă denumire de presets. Haideți să o dăm cu capital. Și atunci, sub grupuri, punem preseturi, adică dimmer, dar eu de acum dacă selectez dimmer, ea îmi va ocupa toată pagina. Nu vreau chestia asta și nu vreau să redimensionez la nesfârșit această pagină. Și atunci, cel mai bine și cu noul update de al GrandMA 3, putem să selecționăm doar spațiul în care vom dori să fie salvat, de exemplu, acum, pozițiile. Apoi, vreau următoarea să fie gobo. Următoarea vreau să fie de culori, selectăm culori, apoi avem beam și focus. Ok, acum eu dacă voi pleca în alt view, bineînțeles, această pagină îmi va dispărea. Nu vreau chestia asta, nu vreau să le refac din nou de la început și atunci îi dau store și știu o treabă. Ok, clear și haideți să începem să salvăm chestii. Avem MacViper, add full și vrem să vedem culorile. Ok? Bun, ca să vedem culorile și ca să nu ne plimbăm dintr-un view într-altul, redimensionăm pagina 3D și ne adăugăm Special Dialog-ul, unde avem culorile. Mergem în Book, selecționăm roșu și vom da la culoare, vom da Store și ne va salva sub formă de modalitate Universal, pentru că vă aduceți aminte, când am dat Store ultima oară, am ținut apăsat pe Store, am selectat Universal în locul selectiv, pentru că eu acum dacă aș da dinapoi selectiv și eu acum aș salva roșu, nu toate grupurile de lumini mi le vor lua. Și atunci, cel mai bine, să țin apăsat pe Store, las Universal și Save Preferences. Bun. Următoarea culoare, sub MacViper, deci avem MacViper, add full și dăm galben sau portocaliu. Îi dăm Store, selectăm galben, îi dăm Store, verde, Store, îi dăm Cyan, selectăm Cyan, îi dăm Store, albastru, ok, și un magenta. Selectăm magenta, îi dăm Store. Ei, selectăm magenta și dăm Store. Apoi, selectăm alb și dăm la fel Store. Vedem că toate au fost salvate sub Universal pentru că am salvat presetul, ținând apăsat Store. Bun. Acum, ștergem tot, clear, selectăm luminile, dăm intensitate maximă și intrăm la focus. La focus vedem că zoom normal este 27. Putem să selectăm între narrow, normal și wide. Dacă eu merg acum în narrow, ele îmi vor selecta 10%, dar probabil unele lumini vor avea 7 sau 8%. Se vor îngusta mult mai mult decât acest tip de lumini. Și atunci pentru mine, eu de obicei pe narrow voi selecta 0, îi dau please și îi dau store și îl voi redenumi narrow, adică foarte îngust. De ce am dat 0? Pentru că unele lumini, cum am mai spus, ele vor avea un zoom, probabil pentru alte lumini acesta va fi narrow, pentru alte lumini acesta va fi narrow, pentru altele va fi altă valoare, dar eu dacă i-am dat 0, ele îmi vor lua automat minimul care a fost creat pentru acea lumină. Acum mergem din nou în narrow și selectăm. Dacă dăm în zoom, dacă dăm sub presetul de zoom, vedem aici normal și wide. Vedem că se deschid din ce în ce mai tare. Da? No, pentru normal este 27. Haideți să lăsăm acesta 27, îi dăm store, scriem 50% și apoi de aici îi dăm wide. Sau, aici avem 44%. Aici din nou, eu i-aș da 100%.
Pentru că unele lumini nu vor avea 44, alte lumini vor avea 60, 70, 80%. Și atunci eu îl voi salva sub formă de 100%, eu voi scrie 100, salvez și îi dau ca și nume wide. Eu când selectez wide, ea, dacă lumina are 44 ca și wide, sau are 60, sau are 50, ea oricum își va lua cât îi trebuie. Bun, următoarea valoare. Haideți să o lăsăm pe narrow, să mergem în beam. Dacă mergem în beam, avem funcția de iris. Aici eu dacă îi dau closed iris, vedem că irisul este foarte, foarte îngust, dar pe iris trebuie să avem grijă pentru că ne pierde din intensitate. Dacă dăm pe open iris, ni-l va da maxim iris la valoarea focusului care i l-am dat. Dacă îi dau pe wide și îi dau pe closed iris, ni-l va da wide, dar cu acea, cum să spun eu, pierzanie de valoare de pe focus. Dacă eu îi dau pe narrow, vedeți că s-a îngustat și mai tare, dar mi-a dat mai multă intensitate. Și atunci, eu dacă îi dau open iris pe narrow sau pe wide, îmi va lua maxima intensitate care o are pe iris, pe open iris. De aici va trebui să vă jucați voi și să vedeți care este intensitatea care vă trebuie dumneavoastră. Acum eu dacă pun pe closed iris, avem foarte puțină intensitate și atunci pentru mine acest closed iris nu prea are relevanță. Și atunci eu vreau să-l deschid puțin, să-mi aducă cât de cât cu un fascicol al unui laser, dar să fie mai mic ca și al unui profile sau ca și a unui beam. Și atunci vom salva acest iris sub formă de closed iris. Îi vom da label closed și apoi pe open iris, îl vom salva și îl vom redenumi open. Și aici va trebui să vă obișnuiți voi să vedeți voi cum vă place mai mult sau cum vă cere directorul de lumini. Bun, acum că am terminat cu chestiile universale, vom intra în chestiile selective. Veți vedea de ce. Intrăm în Commander, clear, intrăm în Store și ținem apăsat pe Store, schimbăm dacă dăm click dreapta sau dacă avem touchscreen, dacă tragem din sus în jos, se va deschide meniul și vom putea alege Selective și vom salva preferințele. Iar de acum încolo, tot ceea ce vom salva noi va rămâne sub modalitate de Selective. Selectăm MacViper. Ei, vedeți? Nu am dat clear, el și-a adus aminte de Mircea. Ștergem tot, clear, selectăm MacViper-ul, îi dăm intensitate full, îi dăm un focus narrow, ca să vedem cât mai bine beam-ul, și apoi mergem în poziție. Îi dăm 45 din pan, ni s-a rotat panul și vrem un 45 din tilt. Vedem că ele s-au înclinat 45 de grade spre stânga. Ok. Acum eu vreau să le salvez și vreau să le redenumesc și să spun Viper spre stânga, de obicei pun SX 45, pentru că știu că Viper-urile mele vor fi înclinate spre stânga 45 de grade. Apoi, eu dacă vreau să le înclin spre dreapta, pun minus 90 de grade și automat ele mi s-au înclinat 90 de grade, adică 45 de grade pan și minus 45 de grade tilt. Doar că vedem că ele au fost aplicate în spate. Și atunci, eu dacă îi dau 90 de grade în pan și minus 45 de grade tilt, ele mi se vor înclina spre dreapta 45 de grade. Voi salva label și atunci îi vom spune Viper dreapta DX 45. Și acum eu dacă îi dau stânga-dreapta, ele îmi vom face stânga-dreapta 45 de grade. Aici va trebui să vă jucați voi cu înclinația care vă trebuie vouă pentru luminile în funcție de cum sunt ele plasate pe scenă. Acum, clear, eu dacă selectez șauvetul, îi dau intensitate, îi dau narrow, vedem că a luat narrow, dar eu acum dacă vreau să-i dau stânga-dreapta,
din presetările noastre nu ni le va lua pentru că a fost salvate sub formă de selective. Adică doar MacViper-ul va recunoaște această poziție. Haideți să vedem. Clear, clear, clear. Ștergem tot. Selectăm MacViper. Selectăm full și dăm dreapta, stânga, stânga, dreapta și luminile ne vor lua această poziție. Clear, clear, clear. Dacă merg în șauvet, at full, nu ni le vor mai lua pozițiile. Nu este nicio problemă. De asta este selectivă selecția și salvarea, ca să le dăm exact luminilor care ne trebuie. Bun, și aici avem un pan de 45 și un tilt de 45. Vedem că luminile noastre s-au înclinat în funcție de cum sunt ele poziționate pe scenă. Și atunci salvăm această poziție, o redenumim și îi spunem Force SX 45. Acum, ca să o mutăm în partea cealaltă, îi dăm 45 de grade tilt, doar că panul va fi diferit. Va fi de 125 în cazul nostru, ca să fie simetric. Și apoi salvăm, store, din nou, force, dreapta, 45. Și atunci noi ne putem juca cu ele, stânga-dreapta, avem înclinație 45 de grade și au fost salvate cum am vrut noi. Da? Aceste valori nu vor putea fi luate de MacViper, ci doar de Force Profile. Asta este diferența între selectiv, între salvare selectivă și salvare universală. Bun, acum haideți să vedem sub formă de gobo. Selectăm Force Profile, at full, îi dăm o poziție și mergem în gobo. Mergem în primul gobo și aici ne va da la Channel Sets, ne va da goburile care ele ne vor reflecta pe podea. Vom salva primul gobo, dăm store și automat vedem ce se întâmplă. Acest gobo are această formă și a fost salvată. Mergem al doilea, ceva cercuri, salvăm. Vedem că toate sunt sub formă de selectiv. Ok? Mai salvăm unul și vedem celălalt gobo. Dacă mergem printre ele, le selectăm, vedem cum se schimbă între ele. Bun, ștergem tot, clear, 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 mergem în MacViper, at full, îi dăm o poziție, haideți să-i dăm puțin mai închis, fascicolul, și mergem în gobo, din nou, este selectat gobo, și vedem celelalte goburile care le au aceste lumini. Le salvăm și pe acestea. Lăsăm un spațiu liber, totuși, ca să diferențiem chestiile între ele. Dăm store, vedem un gobo. Merem în alt gobo, selectăm, este același. Luăm pe acesta, store, vedem că este diferită valoarea. Merem în alt gobo, salvăm, bang. Ștergem tot, clear, clear, clear și aici, din nou, vom vedea diferența. Eu, dacă selectez șauvet Force Profile, mi s-au aprins toate valorile, toate preseturile care țin de această lumină, adică intensitate, culoare, iris și focus și poziție. Goburile nu mi le va lua pentru că nu sunt ale lui și atunci programul știe, bă, nu ți le dau, că nu sunt ale tale. Clear, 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 selectăm MacViper-ul, vedem la fel aceeași chestie. Goburile astea nu ți le dau, că nu sunt ale tale. Astea alte sunt ale tale. Îi dăm full și ne putem modifica printre ele. Bam, bam, bam. Deci cam asta ar fi salvarea presetărilor. Acum, bineînțeles, îi mai dăm un store la acest view, ok, și înainte de a merge mai departe, nu uitați totdeauna să salvați. Dați quick save sau, dacă vreți să redenumiți, dați save as și spuneți. De exemplu, acum, în cazul meu, va fi podcast. Sănătate și numai bine!